Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o citire generală, colectivă, pentru a vedea ce mesaje noi ne apar, care este energia predominantă în acest moment și care sunt probabilitățile pentru ca ea să se manifeste în viețile voastre. Vă rog de aici să luați doar mesajele cu care voi rezonați cu adevărat, ce nu, lăsați deoparte. Este indicat să vă folosiți discernământul pentru a vedea cât rezonați, cum rezonați sau cum vi se aplică informațiile pe care le primiți. Vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți aici, pentru mesajele frumoase și vă întorc tuturor recunoștință. Încă ceva foarte important, deși voi face o citire scurtă. Am deschis din întâmplare YouTube și primul mesaj care mi-a apărut acolo era al unui creator de conținut care vorbea din nou despre cei 144.000 și m-am îngrozit puțin și voiam să vă transmit următorul lucru. Nu vă panicați. 144.000 vor fi aleși este o bazaconie. În afară de faptul că limbile au fost modificate în timp, că traducerea este traducere și adaptare, nu există așa ceva. Toată lumea este aleasă. De-aia v-ați născut, de-aia trăiți, de-aia sunteți aici. Ce faceți voi cu viețile voastre vă creează realitatea în care trăiți. Alegerile voastre vă fac pe voi să fiți așa ziși, aleși sau nu. 144.000 sunt herți în frecvență, în energie. Sunt vibrație înaltă la care absolut toată lumea care trăiește poate ajunge, în funcție de alegerile și de gândurile proprii. Nu există un grup de oameni mai cu moț în frunte în acest moment pe planetă, în planul terestru, cum vreți să vă spun. Nu există. Există aceeași energie, aceeași conștiință în noi toți. Nu avea această conștiință divină supremă înaltă, cum vreți să-i spuneți, cum să-și lase pe din afară bucăți din sine. Nu este nimeni mai presus de nimeni. Toți suntem egali, veniți din același loc. Că ulterior ne diferențiem prin unicitate, originalitate, gânduri, emoții, este altceva. Dar la bază suntem toți fractali din conștiință divină înaltă. Mesajele pentru astăzi sunt următoarele. Ayahuasca, șamanii, puterea voastră de a comunica cu natura, puterea voastră de a vedea semne, puterea voastră de a trece dincolo de energia joasă din voi, de energia de bază. De ce spun acest lucru? Pentru că, iată, și în viața noastră există regnul animal și noi oamenii. Regnul animal este un plan de conștiință. Energie primă, este energie fără discernământ. Este o vibrație, să spunem, mai joasă, deși animalele sunt în armonie cu natura, este un plan de conștiință, în timp ce noi avem alt plan de conștiință mai înalt decât al lor, prin care avem și discernământ și putere să alegem binele, răul sau echilibrul, pentru că de fapt asta contează. Asta este ceea ce vă spune această carte, 50 și renaștere. Și avem în felul următor în tarot. 5-ul este o carte destul de conflictuală. Este o carte a conflictului, a căutărilor, a conflictelor interioare, mentale, emoționale și așa mai departe, a concurenței, a ego-ului, a fricilor. 0 este nebunul. O poți lua de la început și poți renaște. De unde? Din propriile convingeri, din situațiile pe care le ai tu, le poți depăși cu voia ta și cu intenția ta, evident. Gălbenelele, puritate și numărul 1. Să știți că eu de câte ori mă uit la cartea aceasta văd floarea soarelui în spate. De ce? Pentru că am aici copilul. Copilul în tarot este sub
simbolul soarelui și avem soarele aici. Vedeți fricile. Văd în fața mea ceva ce mă bucură, dar mi-e frică. Mi-e frică de mine, mi-e frică să mă bucur, mi-e frică de următorul pas, mi-e frică să nu fiu rănit. Iar soarele este guvernatorul leului. Leul reprezintă în astrologie casa numărul 5 sau guvernează, mai bine spus, casa numărul 5, care are legătură cu copiii, copilul interior, iubirea, dragostea, riscul, creativitatea, puterea de a face lucruri noi, generozitatea. Iar astăzi voi puteți să începeți să lucrați cu fricile voastre. Astăzi, mâine, poi mâine, timpul este efectiv relativ. Vedeți, pentru că dinăuntrul vostru, din templul vostru, din corpul vostru, veți emite unde electromagnetice care vor atrage sau care vă duc pe voi către lucrurile cu care rezonați, fie că vă dați seama, fie că nu. Unul este magicianul. Știți vorba de ce îți este frică de aia, nu scapi? Voi manifestați ceea ce aveți voi în interior și, în general, fricile noastre sau programul subconștientului care, de fapt, ne apără, ne ține în modul supraviețuire. Tot ceea ce noi am învățat în subconștientul nostru este un program care rulează, un disc care ne ține în modul supraviețuire. Tot ce nu este conform cu acest program și vine către noi în partea conștientă, cumva noi ajungem să ne autosabotăm. Și avem aici numărul 11 și biciul. Argumente, furie, pentru unii dintre voi durere, tensiune, vedeți fricile. Mă cert cu cineva sau este ceva ceea ce fac repetitiv. Nu îmi dau seama de niște lucruri. Cum oamenii din jurul meu mă declanșează. Este vorba despre mine. Casa întâi în astrologie vorbește despre eul meu autentic, despre cine sunt eu, identitatea mea. Și atunci fricile voastre vă definesc pe voi în această zi sau în această viață și este bine să le suprascriem prin puterea liberului arbitru numărul 11, prin energia vărsătorului care spune este loc pentru toată lumea pe lumea asta. Dacă umbra mea se înțelege cu umbra ta și nu se ceartă, noi de ce ne certăm? Sau noi de ce nu avem loc unul de celălalt? Cine ne dă umbra? Soarele. Copilul interior. Pot exista aici mici discuții pe care, evident, le puteți depăși. Mai avem aici cu biciul la cuvântul cheie nopți pasionale sau sex sălbatic. Această vibrație a sexului sălbatic, să spunem, este una joasă, este o frecvență joasă care vă ține în vibrație joasă. Să fiți cu băgare de seamă. În timp ce aici avem cuvântul cheie puritate sau a purifica. Mai departe avem grădina, numărul 20, locații publice, societatea, cei ce ne înconjoară. Să mergeți în audiență undeva sau poate o petrecere la care puteți întâlni pe cineva. O ieșire în oraș cu cineva, cineva vă invită, vă scoate la un date. Și plimbări în aer liber, judecata. Cineva poate să revină aici către voi, să vrea să vorbească cu voi, să vrea să discute cu voi, dar este cineva cu care voi ați avut acest gen de interacțiune foarte pasională. Poate fi pentru unii dintre voi aici. Sau, atenție să nu fiți furioși atunci când mergeți într-un loc public, într-o instituție publică sau când ieșiți în afara casei voastre, să nu existe cineva care, iată, prin efectul de oglindă să vă declanșeze în voi fricile. Să spună ceva care pe voi să vă deranjeze și să nu știți de ce. Cuvântul ăla să declanșeze în voi, de fapt, rana copilăriei voastre, una dintre rănile copilăriei voastre de care nu sunteți conștienți și pe care puteți să o vindecați acum. Puteți ști numai ce complex este sau cât de complex este creierul omului. Wow! Pentru cei pasionați de neuroștiință, sunt convinsă că știți deja. Muncesc și muncesc din greu. Muncesc din greu și nu pot cumva să-mi depășesc fricile sau condiția. Numărul 38. Copilul interior din mine se teme de ziua de mâine sau se teme de lipsa stabilității, spune această carte, și este muncă din greu.
muncesc foarte mult să depășesc niște lucruri sau am o activitate zilele acestea de făcut care are legătură cu drumuri către instituții publice. Vreau neapărat să mă întâlnesc cu cineva, vreau neapărat să mă văd cu cineva care este cu spatele la mine sau este foarte greu să ajung înapoi să stau de vorbă amiabil cu cineva. Mai poate însemna aici. Aici avem un cavaler de spade, este o energie furioasă, este o energie impulsivă, este o acțiune și apoi rațiunea. Să fiți cu băgare de seamă ca măsură de prevenție, așa, dacă doriți, dacă poftiți. Să vedem ce ne spune energia. Am luat setul acesta cu zâne și druizi pentru că au existat. Druizii fac parte din vechea religie. E mult spus vechea religie, din credința nemodificată, nealterată, de când sufletul conta. Relații, plan material, plan spiritual, emoțional, medical. Pentru voi, astăzi când accesați clipul sau în zilele ce vor urma. Începusem citirea și nu știam ce lipsește sau cine lipsește. A venit și cățelușa mea. Să știți că ea vă însoțește. Ia uitați ce cărți avem noi aici la relații. Avem 4 de cupe, 7 de spade, 3 de monede și 10 de bâte. Am vorbit mai devreme despre autosabotaj. Este frica mea interioară de a nu da greș. Și 3 de monede aici vorbește despre orice aș face eu, cumva simt că nu este de ajuns sau cumva simt că pierd totul. Cei care sunteți singuri aici, aveți o teamă, aveți o frică inconștientă și aveți o tristețe anterioară dintr-o energie reminiscentă, de unde lucrurile poate nu au funcționat așa cum v-ați dorit voi. Vă ține astăzi în această vibrație în care poate v-ați dori să fiți cu cineva, dar pare imposibil să vă găsiți jumătatea. Lucrurile sunt posibile de fiecare dată pentru noi atâta vreme cât noi le suprascriem și cât conștientizăm. Pentru cei care sunteți în relații de lungă durată, aici s-ar putea ca unii dintre voi să fiți părinți, vedeți, să fiți cei care ați avut responsabilități nenumărate în acest cuplu, în această relație, voi să fi făcut cam totul și să vă dați seama acum că s-ar putea, din dorința de a-i ajuta pe cei alături de care sunteți, v-ați sabotat pe voi. Sau să nu fiți conștienți de faptul că săriți primii să faceți niște lucruri și apoi vi se pare că cineva vă neglijează, că cineva vă datorează sau că cineva nu se poartă cu egalitate cu voi. Voi vă oferiți să faceți ceva, dar de fapt căutați sprijinul, căutați ajutorul cuiva care nu vine. Vedeți, este un conflict mental, avem aici vulpea. Vulpea vorbește despre inteligență, dar și despre a mă păcăli singur. Există aici la voi în cuplu, în aceste momente, o energie care spune că îmi păcălesc singur. Nu știu de ce. Fie am senzația că partenera nu este cinstit cu mine în legătură cu bugetul familiei noastre, sau că există în afara casei noastre oameni care poate se uită cu invidie către noi, sau sunteți voi foarte apăsați din pricina acestor chestiuni financiare, poate la voi la serviciu și vă simțiți singuri în această poveste, aveți impresia că soțul, soția, partenerul nu vă sprijină. Pot apărea aici stări emoționale de nu am chef astăzi de tine sau sunt supărat, n-am chef să vorbim, sau să ajungă să vă enerveze omul de lângă voi pentru că aveți voi o supărare personal. Se poate depăși. Iar cei care sunteți separați aici, s-ar putea să fi existat un moment de neînțelegere, o trădare, poate fi orice aici cu 7 de spade sau propria voastră părere, propria voastră idee. În tot cazul, și voi să fi avut nenumărate încercări de a vă împăca cu această persoană, dar cumva când refuza unul, când refuza celălalt, sau parcă nu era de ajuns. Aveți impresia că omul acesta nu este sincer sau el avea impresia că voi nu sunteți sinceri în totalitate. Să vedem cum schimbăm aceste lucruri, pentru că avem puritate și renaștere. Deci energia de aici din relație se poate reseta, se poate curăța.
4 de cupe, ce ne spune? 2 de spade, frică. Mi este frică. Am senzația că nu sunt înțeles de partenera mea. Am senzația că nu sunt iubit, că nu sunt sprijinit. Cei care sunteți singuri nu vedeți nici de departe posibilitatea de a găsi pe cineva în aceste zile sau vi se pare o povară. Pentru că oricum ar fi, într-o formă sau alta, se ajunge la discuții. Vă temeți sau nu înțelegeți de ce sunteți singuri, pentru că voi nu faceți nimic sau nu ați făcut nimic ca să fiți singuri sau nu vine nimeni către voi. Nu vine nimeni către voi din frică, pentru că undeva în câmpul vostru energetic există acest scut de mi-e frică și vibrați cu frică și atunci nu vine nimeni care poate fi deschis către iubire, pentru că voi nu sunteți aliniați cu iubirea, ci cu frica. Cei care sunteți în relații deja formate, există aici confuzie. Nu există înțelegere, nu sunteți aliniați sau nu poate ajunge partenerul într-o discuție cu voi sau voi într-o discuție cu partenerul. Dar dacă există ceartă aici, pentru că este și 10 de bâte, se termină, cumva puteți să deslușiți acest mister, puteți colabora, puteți sta de vorbă și cu toate astea nu sunt motivele reale ale apăsărilor voastre sufletești. Ceea ce pomeniți voi, ceea ce rostiți, ce invocați voi în discuții, motivele voastre de ceartă nu sunt cele reale. Altceva vă deranjează de fapt în spate și vă puteți da seama voi singuri ce. 7 de spade. Pentru cei separați, 2 de spade vorbește despre îmi este frică să o iau de la început, poate. Aș lua-o de la început, pentru că eu de fapt am sentimente pentru tine, dar mă simt vulnerabil, mă simt expus. Voi sau partenerii voștri și aceste gânduri sunt cele care circulă între voi și aceștia. Apoi, pentru 7 de spade avem regele de cupe. Mi-e teamă că nu mă iubești sau mi-e teamă că nu m-ai iubit sau mi-e teamă că poate m-ai înșelat cu altcineva. Sau mi-e teamă că poate te-ai îndrăgostit și dacă tu te-ai îndrăgostit, eu am rămas acasă cu familia, copiii și ce mă fac că sunt singur. Cei care sunteți singuri, vedeți aici, voi vă sabotați. Au mai existat încercări de relație, dar cumva nu v-au convenit. V-ați dus în 4 de cupe care spune nu prea am chef sau parcă nu-mi place sau găsiți probabil unii dintre voi fel și fel de pretexte care să vă demonteze ideea de relație și să găsiți niște posibile defecte oamenilor care vin către voi de teamă și de frica de a intra într-o relație. Cei care sunteți în relații stabile, aici există iubire, dar vă sabotați cumva sau vă creați singuri scenarii, iluzii, fiecare separat, fiecare trăiește în acest moment în lumea sa, care nu coincide cu lumea partenerului. Și cu regele de cupe spune, este o energie a arhetipului Scorpion. Chiar dacă situația se regăsește în acest moment așa, să știți că aici există bunăvoință. Încercați să găsiți numitorul comun și să vedeți că acolo în cupa aceea este totuși jumătate plin. Pentru alții dintre voi s-ar putea voi să vă bănuiți partenerii de viață în acest moment că ar avea pe altcineva sau discuțiile care sunt între voi în acest moment nu sunt cele invocate de partenerii voștri sau de voi, ci au legătură cu o presupunere sau au legătură cu o a treia persoană pentru unii dintre voi sau cu faptul că unul dintre voi s-ar fi îndrăgostit de altcineva. Iar pentru cei care sunteți în separare aici, pentru unii dintre voi, persoana la care vă gândiți voi, să știți că s-a îndrăgostit posibil de altcineva și nu mai vrea să audă nimic de trecutul său sau de ceea ce a fost poate între voi. Vrea să o ia de la capăt, vrea o resetare, vrea o noutate în viața sa, vrea să o ia de la zero, dar posibil în altă parte. Iar pentru alții dintre voi, persoanele la care vă gândiți voi, vor sta așa și vor analiza că totuși există aici, vedeți, comunitate, că ați avut un istoric împreună, că aveți o istorie, că aveți amintiri, că aveți o familie sau că ați avut o relație care contează și că puteți să lăsați deoparte certurile pentru că ați fost foarte mult timp împreună, poate ați fost ocupați, fiecare a avut partea sa de contribuție, să spunem, în această relație, dar că există totuși lumină, există totuși iubire și ceva bun aici. Avem 8 de cupe, care îl clarifică pe 10 de bâte.
vă îndepărtați sau partenerii, oamenii la care vă gândiți voi, ies din această stare a conflictului, din acest chin, să spunem, din această provocare, apăsare lăuntrică majoră pentru foarte mulți dintre ei. 8 de cupe spune mă întorc la vremuri mai bune, mă întorc la 2 de cupe pentru a obține ceea ce îmi doresc, pentru a căuta iubirea. Cei care sunteți singuri acum, puteți depăși aceste lucruri, puteți să vă dați seama, nu știu, din încercările voastre de a fi într-o relație cu cineva, care este numitorul comun, care este tiparul, care este predispoziția, nu știu, care este modus operandi al vostru aici, pentru că este unul la fel de fiecare dată și puteți face ceva nou acum, puteți renaște. Cei care sunteți în relații deja stabile, aceste lucruri se pot aplana, dar unul dintre voi trebuie să cedeze. Unul dintre voi cedează, unul dintre voi poate face această schimbare, poate schimba energia în relații. Pentru alții dintre voi se poate aplica foarte, foarte precis acel scenariu în care voi bănuiți că soțul, soția, partenerul, partenera are pe altcineva și ar putea să plece într-o altă relație. Sau voi puteți pleca într-o altă relație, să vă fi fost de ajuns această interacțiune și să vreți altceva de la viață. Iar pentru cei care sunteți separați, aveți acum oportunitatea, v-am spus, unul dintre voi renunță la orgoliu sau lasă în urmă apăsarea, da, acest bici, această apăsare, cuvinte grele sau ceartă sau ce s-a mai întâmplat între voi acolo și mergeți către verde, mergeți către o viață mai ușoară, fie împreună, fie separat. De ce spun asta? Pentru că aici, pentru unii dintre voi, s-ar putea să fiți niște relații care au legătură cu abuzul de orice fel, emoțional, mental, fizic, sper să nu fie cazul, dar abuzul e abuz. Și văd că unul dintre voi este supra-solicitat, foarte încărcat, împovărat în această relație pe care o puteți acum încheia definitiv, să vă dezlegați chiar și energetic, să o luați de la început. Iar pentru alții dintre voi puteți lăsa deoparte aceste certuri pentru că există armonie între voi doi. Și 3 de monede are pajul de monede. Cu pași mici înainte toată lumea, primiți o ofertă, cineva se gândește la voi. Pentru cei care sunteți singuri, voi vă temeți de stabilitate sau vă temeți din cauza că nu ați avut parte de stabilitate până acum, dar puteți întâlni pe cineva care este stabil. Unul dintre voi vă este teamă că ați întâlnit pe cineva mai tânăr, posibil, și nu știți cum reacționează societatea, gura lumii, cam așa. Pentru cei care sunteți în relații stabile, aici discuțiile s-ar putea să fie de asemenea amploare pentru că aveți și copii împreună și nu știți cum să faceți, să le mediați. Dacă vreți să vă separați, aici cel mai important pentru voi, să spunem în acest moment, este de luat în calcul și faptul că aveți copii și acest lucru vă epuizează puțin energetic și psihic. Iar pentru alții dintre voi, veți vedea că dacă discutați cu calm și voi și partenerii voștri, vă veți da seama că totuși aveți o istorie, sunteți o familie sau sunteți un cuplu și că sunt momente când sus, când jos. Pentru că așa funcționează energia, da? Este totul în spirală, sus, jos, totul se transformă, nimic nu e static. Bun. Iar cei care sunteți separați, pentru unii dintre voi există o ofertă. Fie din trecutul vostru să vină acest om cu care voi ați avut o relație și o istorie aici, care să vrea de această dată să facă ceva mai mult sau să vă împăcați, pentru că aveți această doză de energie, de chimie între voi, care nu vă poate ține totuși separați, iar pentru alții dintre voi acest paș de monede înseamnă un nou drum. Că nu mai are sens să vă uitați în trecut către aceste lucruri, ci să mergeți mai departe, pentru că energia dintre voi doi acum, chiar și în separare, este una greoaie și iubirea nu doare, iubirea nu este grea, ci din contră este ușoară. Lucrurile merg de la sine, nu forțat. Aici, ca și timp, vi se spune să aveți încredere în timpul divin, în sincronicități. Mulțumesc prietenei mele, Helen, pentru cărticele. Astăzi le-am primit și
mă mâncau palmele de bucurie să le folosesc. Să aveți încredere în viața voastră, în sufletul vostru, în divinitate, pentru că veți fi ghidați pe calea potrivită vouă. Și în ceea ce se întâmplă, că toate au un sens în jurul vostru acum, doar că s-ar putea să nu pară așa în acest moment. Se creează o șansă pentru toți să renașteți, pentru toți să depășiți aceste provocări în zona de relații pe care le aveți acum. Și mai avem aici adicție, atașament toxic, bine, obsesie, alcool și alte substanțe. Vedeți, acest card de aici, această carte vorbește despre faptul că este greu, dar nu mă pot îndepărta. Fie am copii, fie nu mă pot îndepărta de gândurile mele sau de fricile mele și sunt în relații cu atașament. Relațiile cu atașament nu sunt iubire. Este infatuare în primă fază, energie sexuală, atracție, hormonii joacă acolo un rol foarte important, după care dispare și ajungem să spunem nu putem trăi unul fără celălalt, dar de fapt nu este iubire, este atașament. Iar alții dintre voi în acest moment cu 10 de bâte este cumva indicat să vă îndepărtați de relațiile pe care le aveți, cel puțin măcar o perioadă, nu știu, voi știți cel mai bine, este viața voastră, pentru că sunteți în relații abuzive sau toxice. Și să mă las purtat, să abandonez lupta, să nu mai rămân în acea energie a lui 2 de spade, a lui 7 de spade, care îmi spune trebuie să cedezi, trebuie să lași gândurile, nu-ți mai crea tu în imaginația ta scenarii, ci lasă lucrurile așa cum sunt și mergi cu fluxul energetic, pentru că situația se poate schimba la 180 de grade dacă tu nu o încurci, tu manifesti, tu din tine ies emoții, gânduri care te cablează la egregorul fricii. Cuvintele cheie aici sunt să te îndepărtezi, să te eliberezi, să lași lucrurile să se întâmple și să ai răbdare. Vedeți, este o frică aici, frica de înălțime, frica de a nu fi la înălțime, frica de a nu da greș. Și din nou ce interesant, se repetă tema, ia uitați, cu leagănul. Ce interesant, tot munte, tot așa este un portal aici prin care putem trece, deci este un portal energetic de lumină către care vă îndreptați, dar trebuie alchimizate fricile, trebuie transformat ceva, să renașteți, să schimbați ceva în voi. La nivel de plan material, avem 3 de bâte, avem regina de spade, avem 10 de monede și avem cavalerul de bâte. Măcar în această zonă lucrurile funcționează puțin mai bine. S-ar putea la serviciu aici să aveți întârzieri în diferite zone, da, în diferite arii sau cu diverse lucruri pe care voi le aveți de făcut. Să meargă lucrurile un pic întârziat sau decalat. Să existe o ușoară energie confuză care să vă enerveze, să vă scoată din zona de confort în aceste zile, dar 10 de monede vă spune că totuși faceți bine ceea ce faceți, că totuși sunteți în locul potrivit, în momentul potrivit și că nu ar trebui să vă îngrijorați atât de tare. Alții dintre voi așteptați o ofertă de muncă, așteptați niște vești oficiale, așteptați niște decizii de la stat, de la instituții guvernamentale, din diverse locuri, da, tot ce are legătură cu avize, instituții și așa mai departe, care vor fi favorabile sau pe care reușiți în sfârșit să le obțineți. Pentru alții dintre voi așteptați o mărire de salariu, dar cred că fie n-ați transmis mesajul clar, fie nu vi s-a spus tot ceea ce trebuia să auziți sau să știți, fie vă lipsesc niște informații și puteți cere. Cavalerul de bâte spune, mergi puțin înapoi în timp și mai uită-te odată, pentru că s-ar putea să nu fi plătit conform job description-ului, fișei tale de post, sau că ai putea să faci mai bine de atât și nu trebuie să-ți fie frică să-ți negociezi remunerația pentru munca și efortul tău.
Regina de spade are aici 2 de bâte. Nu prea știu când se va întâmpla ceva anume. Sunteți îngrijorați unii dintre voi sau cu gândul către ceva. Lucrați foarte mult sau așteptați o veste, așteptați o schimbare, așteptați ceva noutăți aici care parcă întârzie. Avem 8 de cupe. Par să întârzie, dar voi veți ieși bine din această poveste. Până la urmă lucrurile vi se întâmplă, vedeți? Se termină, 8 de cupe spune plec, mă îndepărtez, vă îndepărtați această așteptare și până la urmă obțineți lucrurile pe care le vreți, dar este necesară o acțiune din partea voastră. Despre ce poate fi vorba aici? Ce vă pasă pe voi aici exact? Competiție. Poate la locul de muncă cu Regina de spade sunteți așa implicați în niște discuții sau poate faceți parte dintr-un grup de oameni foarte competitivi sau poate vreți mai mult. Vreți mai mult de la viață în acest moment și cumva aveți o luptă din asta interioară că vreți să vă primiți roadele muncii și pentru a le primi trebuie să acționați. Cavalerul de bâte este aici. Sau aveți un conflict la locul de muncă. Aici vorbește despre internship, despre perioada aceea de practică pe care o facem înainte de a ne angaja undeva. S-ar putea voi să fi lucrat foarte mult timp neplătiți sau cu un salariu mai mic decât meritați și acesta să fie conflictul vostru pe care îl puteți discuta acum. Fain frumos și respectos, spuneți, uite, știi, eu lucrez atât, consider că merit și să cereți ce aveți nevoie. Pentru că, uite, asta vă macină pe voi, cheltuielile voastre, pentru a putea să vă aliniați și voi la nivelul ăsta de inflație și la nebunia asta generală care s-a creat în jurul nostru. Cheltuielile voastre vor fi acoperite, dar este nevoie ca voi să faceți ceva în această direcție. Iar pentru alții dintre voi, nu cheltuiți pe vreo achiziție pe care vreți să o faceți acum, mai verificați odată. Aveți grijă că există mai multe oferte. Căutați bine. Nu cumpărați din primul loc de unde știți voi că se poate cumpăra. Analizați puțin piața. La nivel de stare emoțională, 2 de bâte, 5 de spade, 5-ul acesta, 4 de monede și temperanța. 2 de bâte și 5 de spade, aici vorbesc despre incertitudine, despre, ok, vreau să fac chestia asta, vreau să plec, dar unde mă duc? Nu pot să plec și să începe să enumerați motivele. 4 de monede, pentru că nu-mi permit, nu am unde merge, nu știu cum să fac, mai ales dacă aveți și copii. Unii dintre voi asta aveți în minte acum, asta vă este apăsarea. Dacă vorbim despre serviciu aici, din nou, muncesc foarte mult, dar ce să fac? Am nevoie de banii ăștia pentru cheltuieli, pentru casă. Sigur că da, dar temperanța aici spune că te poți elibera. Poți avea încredere că dacă ai curaj să ceri, dacă ai curaj să argumentezi, motivația din spatele cerințelor tale, prin muncă, prin respect, prin a-ți face bine treaba, obții tot ceea ce îți dorești. Există o cale, fie aici, fie în altă parte, să fie apreciat, conform pregătirii, conform așteptărilor tale. La nivel medical aveți niște dubii, vă stresează ceva, vă deranjează ceva și nu știți ce să faceți, dar unul dintre voi vă este și teamă, este o frică aici de zona aceasta medicală. Din ce văd în aceste zile, aveți o apăsare, vă este teamă de ceva. Și avem magicianul. Vă este teamă să faceți ceva, vă este teamă să mergeți la medic sau vă este teamă de ce, nu știu, v-ar putea apărea prin analize. Iar altora dintre voi vi se spune, starea ta de spirit se schimbă de îndată ce te liniștești și acționezi în direcția potrivită ție, pentru că situația se poate schimba aici, dar tu ești cel care mânuiește această baghetă magică. Nu vine nimeni să o mânuiască pentru tine. Doar tu poți schimba. 7 de cupe. Trebuie doar să te hotărăști, ai de unde alege și să-ți fie foarte clar ce ai de făcut. În acest moment s-ar putea să te simți un pic confuz, dar ia toate lucrurile astea pe care le ai în minte și prioritizează-le.
și justiția. Pentru că vei avea un câștig de cauză, pentru că totul în viață este echilibrat. Dacă te simți rău astăzi, mâine n-ai cum să te simți la fel de rău, decât dacă alegi tu în mod direct asta. Să vedem. Numărul 20. O trezire. O trezire a cuiva. Unii dintre voi vă treziți din miraj. Vă dați seama de niște lucruri pe care înainte nu le vedeați. Vă dați seama de ce anume blocaje aveți și cum puteți să le depășiți. Cum puteți să închideți niște supărări, niște provocări, cum puteți să rezolvați niște situații care până acum v-au creat disconfort. Pentru alții dintre voi cineva se anunță. Cineva care nu putea să vină până acum, acum poate să vină. Pentru alții dintre voi, cineva vrea să-ți ofere lumea întreagă. Uite, o excursie este aici posibilă sau să faceți un drum, să plecați într-o nouă călătorie romantică. Pentru alții dintre voi există aici un nou început romantic, un nou început plin de iubire. Avem o chitară, acorduri faine, îmi place ce aud. Din nou avem iepurașul. S-ar putea ca cineva să vă transmită vulnerabilitatea sau s-ar putea voi să fiți foarte emotivi sau într-o vibrație foarte emoțională, ușor tensionată zilele acestea și să vă sabotați singuri cu 7 de spade acolo. Aici este o siluetă de femeie. Unii dintre voi, dacă vă bănuiți partenerii de trădare sau că v-au înșelat, nu știți cu cine și acest lucru vă macină. Pentru alții dintre voi vă întrebați oare tot el, tot ea. Iar pentru alții dintre voi puteți să vă schimbați viața, să fiți atenți că voi vă creați singuri identitatea. Alții dintre voi aveți o provocare la nivel de scenă publică, de faimă, de renume, de imagine publică. Cumva v-a fost afectată sau sunteți afectați de ce vorbește lumea. Of, ce spun gurile rele. Gurile rele vor spune întotdeauna cât pot și vor vorbi prin prisma neputințelor proprii, nu despre voi, ci despre ei înșiși. Dar pentru că există axa identității în astrologie, eu în raport cu mine și în raport cu tine, atunci oamenii aceia vor spune tu ești așa, dar de fapt vorbesc despre sine. Aici avem din nou un turefel, un arc de triumf. Aveți o reușită, să știți că aveți două alegeri și ambele sunt bune pentru voi. Vedeți, ambele sunt bune pentru voi. Avem o balanță aici. Una dintre ele implică o călătorie în străinătate, iar cealaltă nu. Cealaltă este în plan local. Sau au legătură cu străinătatea, una dintre ele, iar cealaltă este în plan local și veți avea de ales. Pentru că, uite, trece această perioadă acidă din viața voastră de tensiune. Avem un cal care este în galop. Aici avem dragostea. Se schimbă ceva în relația voastră dacă voi vă doriți acest lucru în bine, pentru că avem împărăteasa. O schimbare și la nivel de bani, cât ce este Venus, și la nivel de stimă de sine, de imagine publică, și la nivel de relație, iubire. Alții dintre voi cu mașina, bani pentru mașină, pentru asigurări, pentru reparații. Asta vă macină acum. Iar aici avem îndrăgostiții, o alegere. Cineva poate veni de la drum să vă vadă, să repare ceva. Comunicați cu cineva, vedeți, cineva vrea să comunice cu voi și aici avem din nou ideea trezirii. Uite, când intrăm înspre perioada sărbătorilor de iarnă, ceva crește, ceva înflorește pentru voi. O ia invers, numerătoarea inversă a început. Exact asta arată talismanele acestea. Sunteți aproape de o finalitate, aproape să rezolvați ceva. Aici avem taurul
inițiala E și o bufniță. Pentru mine asta înseamnă pe taur și taurul este un element stabil al confortului. Nu mă dau jos de aici pentru că mi-e bine, mi-e cald, nu vreau să fac lucrurile care nu-mi convin, mă tem pentru siguranța mea sau am nevoie de siguranță materială, de siguranță în iubire. Și ceva în zona financiară se schimbă, dar și ceva la nivel de iubire. Taurul este un arhetip de pământ fix, se mișcă greu, există aici o ușoară rigiditate, dar care se dezmorțește, se liniștește, devine mai flexibilă. De ce? Pentru că avem calul. Și calul acesta, dacă vine în spate și împinge, știți, taurul de la spate, și taurul se va mișca puțin. Ori este o pasiune care încearcă să redevină prezentă în viața voastră. Ori este cineva care încearcă să vină înapoi, care este foarte atras de voi, mai ales la nivel sexual, cineva care este karmic, da, dar care are un sens în viața voastră, se poate transforma în întreaga lume, puteți ajunge la o relație stabilă, căci aici am o biserică. Deci, este aici ceva legat de aceste lucruri. Și aici mai este te văd. Te văd și te urmăresc și tu nu știi. Te văd, te urmăresc și tu nu știi. Această persoană este cu ochii pe tine și tu nu știi. Este cineva răpus energetic de pasiune, efectiv, pentru voi. Foarte, foarte tensionat, cu ochii pe voi în permanență. Cam atât, dragii mei, pentru astăzi. Vă mulțumesc tuturor, sper să aveți o zi minunată, zile minunate, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!